Hello guys! Bine v-am regăsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Laura. Nu știu de voi dacă ați fost la vot sau nu. Eu n-am fost. Am plecat votul. N-am știut pe cine să votez, dar nici nu știu cine concura chiar. Am văzut pe TikTok, nu știu. Gian George Simion, Elena Lasconi și în restul nu mai știu cine. Dar nici nu știu cine au câștigat primul tur. Dar nici nu mă interesează. Pentru mine toți sunt la fel. Când ajung la putere se schimbă. Nu țin de cuvânt. Știu că n-am mai filmat de mult. Eu mai mult sunt cu videoclipuri short, scurte. Nu sunt cu videoclipurile lungi, care se le pun ca să încarcă și greu, că filmez doar cu telefonul. De fapt, am aici o mini cameră care am dat comanda de pe Temu, doar că nu prea știu să o folosesc, dar nici nu știu cum să o pun pe suport ca să stea. Acum am cumpărat un nou treped, un microfon, poate să aude vocea mai bine, asta nu știu sigur. De acum încep să vină vară, să vină căldura și e mare. Și deja am început să transpir. E foarte cald. De la jumătatea anului cred că se încălzește și mai tare. Mai ales la etajul 4. E caniculă. Bine că în camera am ventilator și folosesc și noaptea și ziua. Ventilator? Ventilator? Băi, nu ventilator se cheamă, nu? Da, ventilator se cheamă, nu? Ventilator. Ăla mic care se rășește. Ventilator, da. Ventilator. Știu că nu postez prea multe videoclipuri, mai mult cu videoclipuri scurte, sunt mai ușor de făcut, că îl filmez pe TikTok și de obicei la ora 1 fix le programez să încarc pe YouTube. Nu știu ce fel gen de conținut vrei să vedeți. Dacă vrei să vedeți alt gen de conținut, scrieți în comentarii. O să le citesc și o să mai inspir din ele ca să le fac și să le postez. Știu faza aia cu T10 care l-am copiat. Nu am mers ca să pun audiul, conținutul audio pe YouTube ca să o iau de acolo, dădea prea scurt. Și nici nu mergeam ca să dau din buză cum făcea în timp ce vorbea el. Așa că am făcut eu unul mai diferit, dar e copiat. La final are faza aia cap-sec, e altceva. Nu-i tot copiat, dar o parte copiat. Dar n-am zis că nu l-am copiat pe T10. Adică să cunoști după conținut, că faza aia cu T10, că ăsta se deschide cu mare vocală, da, m-am luat după dânsul. Dar la final am zis cap sec, e o mare diferență. Da, l-am copiat, dar am pus o parte originală cu cap sec. Nu o să vedeți prea mult pe canalul meu videoclipuri lungi, e mult pe videoclipuri scurte. Sunt mai ușor de postat și să încarc la o calitate mai mare fazele astea. Camera pe TikTok e mai bună fază de camera pe telefon. Un Samsung A14, A13, cred că unul dintre ele, nu prea știu sigur care din ele îi. Dacă vă place videoclipul meu scurte, vă rog frumos să dați un share, like și subscribe, că mă ajută extrem de mult. Am ajuns la 1000 și ceva de urmăritori, batem spre 2000, asta e foarte bine, trebuie să îndeplinit. O să postez în continuare, nu știu dacă o să ajung virală sau nu, dar îmi place să postez, e o mare diferență de a posta pentru like-uri și de a posta ce îți place și nu-mi place ce postez. Așa, vă rog foarte mult să mă ajutați în drumul meu spre călătorii pe YouTube sau TikTok, Instagram. TikTok sunt Cosma 1 Laura sau Cosma Laura, Instagram Laura 1 Adina, YouTube Cosma Laura, Cosma 23 trecut pe alea scurte. Vă rog foarte mult să mă ajutați în drumul meu spre călătorie. Sunt nou pe YouTube, nu prea știu ce să fac. Eu, de mea, sunt o persoană cu emoții, timidă. Încerc să bat timiditatea asta, să-mi deschid adevăratul eu din interior. Știți, toți avem acel copil mic interior care este prins acolo în întuneric și trebuie să-l descoperim. Eu asta încerc să fac. Caut adevărata versiunea mea.
să încerc să scad în eternitate, să încerc să devin o versiune mai bună a mea. Și poate o să reușesc. Vă mulțumesc din suflet că ați stat până la final și nu uitați de like, share și subscribe că mă ajută extrem mult să aveți o zi miromulată.